Un poet care vizita Severinul Interbelic spunea că nicăieri luna nu răsare mai frumos ca la turnul Severin. Și probabil că avea în vedere imaginea aceasta a Dunării cu perspectiva insulei Șimian. Și spunea acest lucru din pridvorul unei case, care acum nu mai este în turnul Severin, o veche casă boierească bombardată apoi în al doilea război mondial. Nicăieri luna nu răsare mai frumos ca la Severin, spunea poetul. Iar acum când filmăm noi este 15 iunie, seara, aproape ora 21, când o eclipsă totală de lună va fi vizibilă și din România și din foarte multe părți ale lumii. Luna, astrul acesta care însoțește Pământul și ne însoțește și pe noi în poeziile și în visările noastre. O să încercăm să vorbim câteva lucruri despre cosmogonie, despre cer și despre pământ, despre destin și despre Dumnezeu, despre cum s-a creat universul, despre ultimele teorii în această privință, despre alte lucruri pe care ni le poate inspira astrul, mai poetice, mai filozofice, mai terestre, mai actuale sau mai îndepărtate. Vom face acest lucru împreună cu prietenul nostru, domnul Dan Alexoae. Dan, luna este inspiratoare de foarte multe lucruri. Tu când ai descoperit luna? Hai să o luăm așa, poetic. Poetic, luna. Luna e legată de viață la modul direct. Viața pe pământ se datorează în mod absolut și obligatoriu acestui satelit numit Lună. Ca să povestesc așa două vorbe, mama Lunii în mitologia veche grecească, Thea, mă rog, a fost personalitatea de multe alte zeități, Selena, Artemis, așa, nu are importanța asta. Deci Thea se presupune că era o planetă geamănă a Pământului, geamănă în sensul că se rotea pe aceeași orbită. Un fenomen mai rar în univers. Chiar acum, zilele trecute, s-au descoperit două planete gemene care se învârt pe aceeași orbită. O situație similară cu ceea ce a fost în urmă cu 3,4 miliarde de ani. De dimensiunea planetei Marte, la un moment dat s-au ciocnit. Pământul cu această planetă Thea, din impactul ăsta, din coliziunea asta, s-a născut Luna. S-au întâmplat niște lucruri atunci, care au legătură, spuneam, cu viața. Pământul, care atunci era o sferă de foc și se învârtea foarte rapid în jurul axei sale, atunci ziua nu avea 24 de ore cum are astăzi, avea 2-3 ore. Atât de repede se învârtea Pământul. Ei bine, impactul ăsta cu planeta ei, geamănă, a dus la o explozie uriașă, la, până la urmă, coagularea așa numitului satelit numit Lună. Axa Pământului a plecat, da, și a făcut ca Pământul să fie singura planetă din sistemul solar care are această axă înclinată. Toate celelalte au axa perpendiculară pe planul de rotație în jurul Soarelui. Așa sunt probabil termeni mai dificili. Ideea următoare: această axă înclinată a permis ce? Să avem 4 anotimpuri. A făcut ca trecerea de la anotimpul căldurat la anotimpul rece să facă treptat. A permis, ne permite nouă să ne adaptăm. Pe de o parte. Pe de altă parte, s-a încetinit mișcarea de rotație. Asta a dus la răcirea Pământului. Când a fost undeva la 2000 de grade, au apărut primele molecule de apă și odată cu apariția primele molecule de apă a apărut viața. Și de atunci, de 3,4 miliarde de ani, avem viață pe Pământ. Iată așadar o ciocnire a planetelor care a... O ciocnire astrală, o ciocnire deloc întâmplătoare. Zic eu, dacă intrăm în planul cauzal,
Sigur că Dumnezeu a avut un gând cu noi. Exact, asta și vreau, pentru că este foarte mare discuția și reluată această discuție, determinism, indeterminism, creatorul lumii, dacă totul este cu o explicație științifică, dacă este cu o explicație divină, adică geneza în sens biblic, sau pur și simplu universul care își are propria sa fizică și propria sa rațiune. Sigur că oamenii au căutat explicații. De fapt, determinismul a apărut după primul mileniu, când oamenii, mă rog, se zice că erau plictisiți de spiritual și s-au întors spre material, spre materie. Și atunci au apărut aceste curente care au dus la apariția știentismului, determinismului, cu toate, mă rog, mari mentori, Isaac Newton și toți ceilalți, Darwin și așa mai departe. E bine, în momentul de față asistăm la o schimbare de paradigmă. Știința, plonjând fie în exterior, în nemărginirea cosmosului, să povestim două vorbe despre telescopul Hubble, neapărat, da, sigur că da. Sau în interiorul atomului, respectiv această fizică cuantică extraordinar de revelatoare, din ce în ce mai aducătoare de noutăți și de paradoxuri, e bine, știința se vede din ce în ce mai neputincioasă și ajunge la concluzii absolut uluitoare. Coincide în păreri, în concluzii, în afirmații cu ceea ce afirma de mult această spiritualitate. Există un singur Dumnezeu, există un singur tot, așa numită unitate. Pentru că la nivel cuantic, de exemplu la nivel cuantic, să spunem că într-un spațiu, în laborator, bineînțeles, creat vid, absolut, atât cât poate fi vid, e bine, apar de nicăieri, inexplicabil, cuante de energie măsurabile. Și să nu uităm că, până la urmă, substanța este energie condensată. Această discuție asupra ce este materia, este energie sau este vibrație, este o altă ipoteză, este o altă cale sau o altă controversă care încearcă să explice, din punct de vedere evident diferite, același lucru. Și, cum spui tu, se pare că se ajunge tot la spiritualitate. Sigur că da, pentru că oamenii care aveau, la începuturi, oamenii aveau un alt mod de gândire. Sigur, noi acum suntem obișnuiți, suntem educați să gândim cauzal. Avem așa numită gândire analitică. Ne place să punem totul la microscop, să vedem de ce, pentru ce, unde. E bine, oamenii în alte timpuri vedeau altfel lucrurile. Să ne aducem aminte de discursul lui Iisus, care e o dovadă limpede de gândire analogică, nu analitică. E bine, în momentul în care vom învăța să gândim altfel de cum gândim acum, vom vedea lucrurile, aceleași lucruri pe care le vedem acum, altfel. Cu altfel de înțelegere. Gândirea analogică a lui Iisus, la care faci tu acum recurs, se întemeia pe o foarte bună pregătire, atât spirituală, dar și științifică, pentru că, să nu uităm, asupra vieții lui Iisus există o mare controversă, perioada între 12 și 30 de ani, unde a fost. Sunt voci care susțin că a fost și în Egipt și în Tibet, unde s-a pregătit intens și în filozofie și în științele timpului, dar care științe și astăzi sunt la fel de valabili ca și, de altfel, marile idei religioase. Așa este, e adevărat. Acum, sigur, dacă intrăm în această zonă spirituală atât de generoasă, învățătura lui Iisus, sunt și documente găsite în anumite peșteri în Tibet, unde se vorbește despre un învățător care le-a spus, Iosua, care le-a predicat, le-a provăduit, le-a explicat, le-a predat o învățătură la fel de profundă, de adâncă, cu cea propovăduită de lamașii tibetani, de mari guru, da? E bine, Orientul a dezvoltat un tip de gândire, așa numită gândire verticală. Ei au plonjat în profunzimile minții, până la urmă. Gândirea de tip occidental e o gândire orizontală. Spuneam mai devreme, gândirea analitică. Da, care se slujește de măsurători, de tehnici, de cantități, de tot ceea ce poate fi cuantificabil. Sigur, și care, până la urmă, dacă luăm toate curentele filozofice care au apărut, uite, vreau să fac o mică divagație, am mai spus. Inițial, oamenii când s-au dumirit ei, deci omul pe suprafața Pământului există de circa 120.000 de ani.
o perioadă extrem de scurtă. De când este viața pe, în acest colț întunecat de univers? Ei bine, inițial când ei s-au dumirit, când a apărut primii germeni ai conștienței de sine, ei vedeau peste tot și în toate același spirit unic. Ei făceau parte, erau componenta unui mare spirit, care exista și în pietre, care exista și în apă, care exista și în cer și în orice. Animismul. Animismul, corect. Ei bine, într-un anume moment a apărut o fractură, o cădere, spun mari învățători. În ce a constat această fractură? A apărut noțiunea de eu și restul lumii, eu și tu. În momentul în care a apărut această schismă, această scindare, această schizofrenie, dacă vrei, schizis, scindare, frenis minte, scindarea minții, în eu și restul lumii, sigur că au apărut zeitățile exterioare. Și așa a apărut politeismul. Oamenii au ajuns să închidă la tot felul de zeități care din ce în ce căpătau puteri nemăsurate asupra vieții lor. La un moment dat s-au plictisit și de acest politeism și a apărut monoteismul. Da? Un singur Dumnezeu, care la rândul lui a fost investit cu puterii de viață și de moarte, trebuia să cumperi bunăvoința lui pentru viața de dincolo, să ai liniște și așa și așa. Intermediarii, mediatorii erau preoții respectiv biserica. Nu intrăm în zona asta. Sigur că oamenii, foarte mulți și în ziua de astăzi, sunt adepții unor astfel de curente. Până la urmă, fiecare încerca, până la urmă, să își explice legătura cu universul. Sigur, căutau, da, bineînțeles, o cărare, un drum. Spre ce? Spre împăcarea cu sine, spre întoarcerea la liniștea originară. Da? Când am fost creați. Pentru că, până la urmă, aici se învârte noțiunea de viață și de moarte. Reîntoarcerea. Nu trebuie să uităm ideea asta și trebuie să o continuăm. Dar, ducând la afirmația până la capăt, sigur că, la mijlocul secolului, mileniului, 1500 și așa, odată cu apariția protestanților și Martin Luther King, bunoară, care a ridiculizat biserica, știm foarte bine, cumpăratul acelor bunăvoința. Am făcut multe păcate, dau niște bani și așa. Ei bine, biserica rapid și pe măsură ce oamenii au evoluat, au primit din ce în ce mai multe copite puternice din partea acestor curente și în special a acestui scientism sau mecanicism. A apărut Isaac Newton care a spus, mă lăsați cu Dumnezeu. Dumnezeu este undeva foarte departe, nu mă interesează, totul este un mecanism ale cărui reguli, dacă le cunosc, eu pot să anticipez, pot să repar, pot să intervin, viața mea este condusă, controlată de mine, nu există Dumnezeu. Sigur că a apărut nihiliștii cu Nietzsche care zice Dumnezeu a murit. Nu există Dumnezeu. Nu, a fost o evoluție până la urmă, să reținem acest cuvânt, evoluție. În momentul de față, acest scientism, acest mecanicism a fost dărâmat. Fizica mecanicistă newtoniană a fost desființată de fizica cuantică. În interiorul, dincolo, sub atom, nu mai sunt valabile regulile fizice mecaniciste. Biologia a fost și ea la fel dată peste cap, desființată de unul din... Eu am avut norocul, onoarea să-l cunosc personal, Bruce Lipton, care a aruncat la coș determinismul genetic bunară. Și altele, culminând cu această reîntoarcere la holism, zic ei, care până la urmă totuna cu animismul. Da, holismul care încearcă să reunească toate științele și toată cunoașterea într-un tot unitar care să explice până la urmă același lucru. Fiecare știință până la urmă nu încearcă decât să explice viața și, să spunem, în ghilimele, mecanismul ei. Această dorință de explicare are la bază, de fapt, acea cădere, exteriorizare. Până la urmă, acest holism spune așa, suntem doar fragmente dintr-un mare tot. Noi toți, și oamenii, și ființele, pământul este o ființă care face parte din marele univers. Acum, ar fi de spus un lucru. Sigur că există un principiu rânduitor, organizator, coerent, care face ca lucrurile să fie perfect ordonate, coerente, frumoase până la urmă. Da, uite, să nu plonjăm foarte mult în explicații de tip științific, pentru că, până la urmă,
omului sau noi, în general, vrem ca lucrurile să ni se explice pe calea cea mai simplă, pentru ca de aici să mergem spre complex dacă avem chef și timp și bună dispunere. Se spune așa, Biblia spune așa, că din țărână ne tragem și în țărână ne întoarcem. Și foarte frumos spunea poetul că nu suntem altceva decât pulbere de stele. Până la urmă, suntem parte a Universului și suntem foarte dependenți de el, inclusiv luna de la care plecasem cu discuția, are foarte mare influență asupra acestuia. Hai să vorbim despre pulberea aceasta de stele, despre viața în univers. Poezie e un lucru frumos. Acum, uite, am venit o idee grozavă. Mihai Eminescu... 15 iunie este o dată importantă în calendarul literaturii române și universale, moartea lui Mihai Eminescu 1889. Mihai Eminescu, am ascultat o emisiune făcută de Constantin Barbu, filozof, profesor, care a scos vreo 7 volume despre... E considerat unul dintre cei mai mari eminescologi, cunoscători ai vieții lui Eminescu în viață. Bun. Spunea așa că Eminescu, fiind la Viena și apoi în Germania, i-a trimis un exemplar din novela Sărmanul Dionis lui Albert Einstein. Să nu uităm că în 1905 Albert Einstein iese pe piață cu teoria relativității restrânse. Sigur că el a fost fascinat de această novelă în care se regăsesc ce? Principiile relativității. Eminescu este, din mulți afirmă asta, după Aristotel a intuit cel mai bine, cel mai aproape de ce a enunțat ulterior Albert Einstein. Și acum vreau să fac un pic o paranteză un pic mai mare. În 1928, sper să nu mă înșel, o puștoaică de 19 ani, luminată la minte, îi trimite o scrisoare, o chema Melania Sherbu, da? Nu greșesc. Deci o puștoaică de 19 ani trimite o scrisoare lui Albert Einstein, în care... O româncă, deci. O româncă, în care îi atrage atenția că ceea ce afirmă el cu teoria relativității restrânse, să nu uităm că 10 ani mai târziu el scoate și teoria relativității generale, deci această puștoaică îi spune, păi, mata, spui ce deja Eminescu a afirmat, da? Albert Einstein îi răspunde, se întâmplă o mare schimb de scrisori între Albert Einstein și această fată. El o admiră foarte mult pentru inteligența ei și îl roagă. Îi trimite o scrisoare ministrului învățământului de atunci, ministrul învățământului, sper să nu greșesc încă o dată, sau primul ministru Nicolae Iorga. Deci Albert Einstein îi scrie lui Nicolae Iorga și îl roagă să o ajute pe această fată să-și continue studiile de matematici superioare, de fizică, în Germania. Se întâmplă, în sfârșit, în Germania apare această ascensiune a nazismului, Albert Einstein pleacă în Elveția, pleacă în America și lucrurile se, într-un fel, se rup. Dar, ce se întâmplă? Nicolae Iorga, conform legii de atunci din România, nu putea, fără, fata nu a absolvit bacaloriatul, nu putea să-i dea voie să plece la studii superioare fără bacaloriat. Dar a dat o hotărâre, el semnată cu mâna lui, prin care îi permitea, a făcut o excepție, după care a dat și o lege prin care se permitea elevilor de excepție să meargă la cursuri susținute de stat. Nicolae Malaxa s-a implicat și a plătit el școala acestei fete. Sigur, comunicarea cu Einstein a continuat mult timp. Am vrut să fac o paranteză, să spun că un român genial, numit Mihai Eminescu. Tot el și cu în La Steaua, în prima strofă, este fizică cuantică clară. La Steaua, care a răsărit o cale atât de lungă, că mii de ani au trebuit luminii să ne ajungă. Și, da, sigur că da. Sărmatul din Ois, La Steaua, Luceafărul. Sunt câteva exemple. Scrisoarea întâia. Sunt câteva exemple de... Și Memento Mori, la fel. Fizică cuantică în formă pură. Sigur că ar mai fi de spus, făcând încă o dată o croșetă cu cea mai afirmat mai devreme, Eminescu era considerat în România nihilistul de serviciu. El nu a dat, a afirmat, Dumnezeu nu există, Dumnezeu nu mai este, unde-i Dumnezeu? Dumnezeu a murit. I-a trimis o scrisoare lui Nietzsche, Friedrich Nietzsche, și sigur că a rămas în istoria filozofiei acest Friedrich Nietzsche cu aserțiunea Dumnezeu a murit. De fapt,
o afirmație înaintea lui Mihai Eminescu. Da, dar afirmația lui Nice nu trebuie să o luăm ad literam. El spunea acest lucru pentru ca să descătușeze energiile creatoare ale omului, ca dependența de o astfel de, dependența de o astfel de divinitate care nu era exclusă și prea marea dependență îți anihila propriile posibilități. De aici trebuie pornit cu interpretarea lui Nice. Acum, să facem încă o dată. Acum aș vrea să fac o analogie, dacă vrei, între Eminescu și Iisus. Mi se pare frumoasă. De exemplu, Eminescu a cântat, a ridicat imnuri, ode, iubiri. Lucru pe care l-a făcut și Iisus, sigur că da. Care este rostul, care este sensul acestui fapt de viață numit iubire? Aș vrea să fac o mică divagație. Spuneam mai devreme că noi ne-am separat. Pe undeva este acreditată ideea cu căderea din paradis a lui Adam, care a primit, mă rog, știm, expresia celebră, mănâncă din pomul vieții, dar nu din cel al cunoașterii, binelui și răului. În momentul în care a mâncat din pomul cunoașterii binelui și răului, a apărut această dualitate în mintea noastră, care până la urmă se concretizează prin liberul arbitru. Ideea de eu și tu. Eu și Dumnezeu. Până atunci Adam era cu Dumnezeu, acum era, sau cel puțin vrea să fie ca Dumnezeu. Asta este marea cădere, marea schismă, marea schizofrenie, dacă vrei, a oamenilor. Ei bine, cu cât noi exteriorizăm lucrurile, cu cât noi respingem, cu cât noi folosim, de exemplu, respingem în viața de zi cu zi particular, nu. Întărim ce? Granițele eu-ului, ale propriului orgoliu, ale ego-ului. Există însă un instrument care dizolvă această nebunie din mintea noastră, numit eu, numit ego. Și asta este iubirea. Noi când iubim, deschidem porțile, deschidem barierele și facem loc altcuiva la altceva să intre în noi. Ăsta este sensul iubirii, care până la urmă are un profund sens tămăduitor. O mulțime de lucruri se rezolvă plecând de la nivel mental și coborând în organic. Da, tămăduirea în acest fel, da, tămăduirea are sensul de întoarcerea la origine, întoarcerea la Dumnezeu, prin iubire ne întoarcem la... Această iubire care, sigur că da, te iubesc, eu nu încetez să nu sunt deloc zgârcit cu aceste afirmații. Există, dacă vrem să facem o divagație în sens psihologic, există un curent acum care, sigur, a plecat tot din România. Vorbeam cu domnul profesor Dulcan, aici în Severin, unul din doctoranzii dumnealui se cheamă Ovidiu Brazdău și a susținut o teză de doctorat care l-a făcut faimos în întreaga lume, acum e în America și este la mare căutare, se cheamă, a introdus o sintagmă numită coeficient de conștientizare. Dacă până acei oameni erau aleși, să zicem, categorisiți în funcție de coeficientul de inteligență, care are anumite rânduieli, anumite teste, anumite pentru a-l evalua, după aia coeficientul de inteligență emoțională, care la fel a făcut furori, da? Ei bine, a apărut acest așa numit coeficient de conștientizare, care își extrage principiile, rădăcinile, seva, din tot ce înseamnă această filozofie existențială, orientală sau oricare, meditație, toate tehnicile de relaxare împreună susțin și întăresc acest coeficient de conștientizare. Până la urmă, asta este salvarea oamenilor, să conștientizăm ce ni s-a întâmplat, ce ni se întâmplă, pentru a ne putea întoarce la acea unitate pe care am uitat-o, pe care am pierdut-o și care înseamnă ce? Nu neapărat mântuire, iertare, nu, înseamnă vindecare. Asta este adevărata vindecare, până la urmă. Haideți să ne întoarcem la lună și la viață, la apariția vieții și la explicația vieții, la explicarea începuturilor vieții. Și spuneai la un moment dat despre, să ne amintim despre telescopul Hubble și despre felul în care știința modernă încearcă să caute răspunsul la acest lucru și la felul în care, până la urmă, se pare că tot acolo, tot înspre spiritualitate ne ducem. Obligatoriu. Până la urmă, ideea următoare. În 1989, în decembrie, când noi ne jucam de revoluția, stăteam în fotoliu și făceam revoluție la televizor, americanii au trimis în cosmos cea mai complexă, cea mai complicată, cea mai scumpă unealtă creată vreodată de mâna omului, acest telescop Hubble. A costat câteva, în jur între 8 și 9, dacă rețin bine, miliarde de dolari. De atunci
doar întreținerea lui costă 500 de milioane și a reușit un lucru. Să inventarieze cu aproximație numărul de galaxii până la marginea Universului vizibil. Dincolo de care nu există nimic, există vid, nu mai există materie. Și chestia asta cu nu există nimic este iarăși un alt punct de plecare al unei pre-eventual alte discuții, dar să continuăm. Da. Hubble. Ideea. De ce este important lucrul ăsta? În primul rând că a confirmat teoria expansiunii Universului, Stephen Hawking, care spunea că acum 3,8 miliarde de ani a fost un punct, singularitatea de materie extraordinar de densă, infinit de densă, spune el, care a produs o explozie și de atunci această materie coagulată expandează. Este principiul doar termodinamicii. Entropia, dezordinea Universului crește. Ei bine, revenind în lumea aceasta a polarității, a dualității, există ceva care se opune acestui principiu de al termodinamicii, al dezordinii, care este viața sau informația. Și aici aș vrea să dezvolt un pic o idee. Sigur că odată cu primele fracțiuni de secundă ale acestei explozii uluitoare, Big Bang-ul, au apărut primii fotoni de lumină, de o sclipire incredibilă, greu de exprimat, cum spun ei, care de atunci aleargă spre marginea Universului cu viteza luminii, 300.000 de km pe secundă. Deci de 14 miliarde de ani, acei fotoni aleargă spre marginea Universului. Ei bine, ei formează la periferia Universului o sferă care de lumină. În expansiune deocamdată. Exact, este în expansiune. Este o sferă de lumină care trage după ea ce? Timpul, evenimentele. Noi ne raportăm la marginea Universului, dacă ar fi să fim acolo, timpul stă pe loc. Nu există decât trecut din acea perspectivă. Ori, mintea omului asta așa, dumne, și totuși, ce e dincolo? Hawking spunea la fel, și a fost o mare controversă în lumea fizicienilor, există informație care dispare în găurile negre. Până la s-a dovedit că nu dispare informația în găurile negre și el în 2004, la ultima conferință de asta a fizicienilor, a recunoscut. Trebuie să spunem de două vorbe despre Stephen Hawking, dar nu știu dacă avem timp. Ideea este următoarea, că timpul, dacă ne imaginăm Universul ca o sferă perfectă, ceea ce spunea și Aristotel, să nu uităm, deci raza acestei sfere este timpul. Universul expandează, iar raza care îl definește este timpul. Până la urmă, comprimând toate informațiile, timpul nu este decât informația în stare ei pură. Da, și este și, cum să spun, teza că, de fapt, timpul și spațiul sunt același lucru, numai noi avem impresia că ele sunt diferențiate sau convențional le diferențiem din nevoi practice. Din nevoi de explicare. Einstein a afirmat că nu există, de fapt. Există informație în starea ei pură. Sigur că ar putea să divagăm pe tema timpului și cum sunt planurile timpului care se învârte prin trematerie în formă de spirală. Hai, uite, să fac o mică divagație pentru telespectatorii noștri. Ne imaginăm timpul ca fiind liniar. Avem momentul prezent, în spate trecut, în față viitorul. Ei bine, există o lege în fizică și în geometria planului, mai precis, care afirmă așa, nu există linie dreaptă. Orice linie prelungită la infinit se transformă într-un cerc. Se întâlnește cu ea însăși. Și atunci, timpul este circular. Ce înseamnă asta? Că nu am mai trăit viața asta cândva. Corect? Și de aici putem să divagăm. Păi, inclusiv Ecleziastul spune nimic nu este nou sub soare, ce a fost va mai fi, ce va fi iese și așa mai departe. Deci bucla timpului. Acum, până la urmă. În acest univers nemărginit, sigur fizicienii au spus așa, dumne, nu există un singur univers. Bula asta până la urmă face parte dintr-un alt univers. Există multiversuri, pluriversuri, care se întrepătrund la un anumit moment, fracțiuni de secundă. În fine, teoria e frumoasă, dar obosim. Revenind la idee, ceea ce se opune acestei dezordini, inițiată, nu se știe din ce motiv, sigur că se opune acest principiu al vieții, care înseamnă ce? Viața. Un sistem care se auto-organizează, care primește informație și emite informație. Ăsta este un sistem viu. Viața se opune dezordinii. E bine, viața care este guvernată de informație și-a găsit cel mai înalt, cel mai perfect la ora asta
model de evoluție în om. Noi avem între urechi acea substanță din univers care, cum spunea profesorul Dulcan, este capabilă să se vadă pe ea însăși. Ceea ce în acest univers infinit este ceva uluitor. Creierul, rațiunea, logica și toate, tot ce, ce înseamnă, da, ce înseamnă cunoaștere până la urmă. Tot ce înseamnă cunoaștere. Până la urmă, sigur, s-a întâmplat lucrul ăsta, este una din consecințele ridicării în două picioare, se spune, din punct de vedere al biologilor. Creierul a căpătat alte dimensiuni, s-a dezvoltat foarte mult creierul prefrontal, cel din spatele ochilor, ochii care aveau un orizont limitat, fiind în patru picioare, ne-a dat perspective mari, largi, noi, necunoscute și totuși cunoscute. Și așa a apărut această, Lucian Blaga are o teorie super interesantă, cu apariția minții, a gândirii. E bine, revenind, spuneam că substanța a reușit performanța de a se vedea pe, și de a se analiza și de a se cunoaște și de a se înțelege pe ea însăși. Până la urmă, omul este o apariție, să spunem, nouă în, în univers. El este cel mai tânăr în, în univers. Viața, însă, dacă tot rămânem în zona aceasta, viața, de fapt, înseamnă ceea ce omul conștientizează a fi viață. În afara conștiinței omului, nu știu dacă există viață. Există o forță care ne ajută să transcedem ceea ce noi am văzut cu telescopul Hubble, da? Aceste sute de milioane și miliarde de galaxii, aceste pluriversuri până la urmă, există, mai nou a apărut un englez, Robert Von, nu știu tot numele acum, care a calculat viteza de deplasare a undelor gravitaționale, care înseamnă 2 ori 10 la puterea 10 ori viteza luminii. E bine ca să străpungem acea barieră de lumină de la marginea Universului, trebuie să avem viteze mult mai mari decât viteza luminii. Pentru că noi suntem prizonieri în acest univers nemărginit, în momentul ăsta. Asta face informația. Informația e capabilă de viteze extraordinar de mari. Viteza gândului. Viteza gândului. Și aici ar trebui să spun următorul lucru. Creierul este capabil să primească informații atât din exterior și să spunem așa că scoarța noastră cerebrală are 7 straturi, știm din anatomie. Straturile sunt legate între ele prin relația dendrite-neuron, corp neuronal, axon, dendrite, ăsta este ritmul. E bine, ultimul strat, cel exterior, ultimul, cel situat imediat sub calota craniană, are miliarde și miliarde de antenuțe de dendrite orientate spre exterior. Nimeni n-a reușit să afle ce fel de energie, ce fel impresionează, excită aceste mici antenuțe pe care noi le avem orientate spre exterior. Da? De ce sunt acolo și ce urmăresc ele și cine le impresionează, practic? Este încă un mister al biologiei, al medicinei, al anatomiei, al fiziologiei, dacă vrei. Și mai există încă o afirmație, creierul primește informații, neuronii, din interior, de la ADN. ADN-ul emite informații la nivel cuantic, ADN-ul în corpurile vii, nu numai în interiorul nostru, în interiorul tuturor corpurilor vii, fie că vorbim de plante sau animale, de regnul animal sau vegetal, se comportă ca un internet biologic. Profesorul Dulcan afirma despre, făcea o afirmație în legătură cu acele găuri negre, mini găuri negre generate de ADN-ul nostru, sunt așa numitele punți Einstein-Rosen, prin care circulă informațiile cu viteză supraluminică, aproape instantanee. S-au făcut experimente, sunt cunoscute. S-a luat ADN de la un donator voluntar, s-a pus într-o eprubetă, omul s-a dus într-o încăpere și a fost impresionat cu filme de război, cu filme erotice, cu tot felul de filme și ADN-ul lui din camera lui toată răspundea prin anumite cuante de energie în funcție de stările lui emoționale. Lucrurile așa sunt valabile în cazul gemenilor, de exemplu. Da, și în cazul unor relații afective foarte, foarte puternice, chiar și în afara familiei. Dacă în familie putem să spunem că ar fi și ADN-ul, există și acel chestiune. La tine mă gândeam și la ce mă gândesc, mi se îndeplinește. Această forță extraordinară, așa numitul secret al reușitei, să gândești pozitiv sau atenție ce gândești că s-ar putea să ți se întâmple, da, să mai spune. Da, da, da. E adevărat. Nu este sustenabil
științificește, dacă vrei. Profesorul Dulcan, îmi place să-l citesc pentru că e unul din mentorii mei spirituali. Afirma despre așa numele câmpuri morfice, la nivelul cărora se transmite informația. Spuneam mai devreme de experiment că ADN-ul acelui experiment s-a întâmplat în America, într-o unitate militară. A fost dus la 2000 de kilometri distanță. Ei bine, ceea ce îi se întâmpla posesorului lui, proprietarului lui, de la care s-a recoltat, se întâmpla ADN-ul la 2000 de kilometri. Cum? Instantaneu. Ei, aici și s-au blocat cercetătorii și au zis, frate, nu știm care este vectorul care asigură această transmitere instantanee. Acceleratorul de particule, da. Americanii l-au făcut prin anii 60, dar se pare că el, din punct de vedere, este depășit de cel de în apropiere de Geneva. Particula lui Dumnezeu. Sunt alte lucruri ale lumii moderne care intră, eu știu cât de puternic, în controversă cu religia, cu preceptele biblice. Dar, până la urmă, și astea, și aceste metode științifice nu încearcă, de fapt, decât să găsească un răspuns la aceeași întrebare. Din punctul meu de vedere, îmi exprim și o părere. Până la urmă avem libertatea părerilor personale. Înainte de a vorbi despre bosoni, despre particula lui Dumnezeu sau particula lui Higgs, vreau să spun că s-a pus o întrebare care și pe mine m-a frământat foarte mult timp. Dumnezeu când a creat lucrurile, în buna lui rânduială, în buna lui gândire, să spunem, da, de a face lucruri bune. Universul, viața, așa cum suntem. Ei bine, a creat și ispita, diavolul. De ce? Pentru că ea are puterea asupra noastră, această ispită, doar dacă îi cedăm. Este, de fapt, un instrument de a ne controla, de a ne evalua, ce? Voința, libertatea de a alege. Noi alegem. Să cădem ispitei, auba, să fim cu Dumnezeu sau ca Dumnezeu, ceea ce este un mare păcat. Bun, revenind, vezi, până acum știința asta mecanicistă care vrea să desfacă precum foile de ceapă lucrurile la cauza lor primară, într-o bună zi și cu aceste, cum să spun, experimente, va ajunge la aceeași concluzie. Există un singur și unic, hai să zicem Dumnezeu, că până la urmă s-a consacrat acest termen. Asta va fi concluzia. Vor trece mulți ani. Acel impact de o fracțiune de secundă dintre acele microparticule, care va produce o explozie uriașă de alte microparticule, va genera atât de multă informație încât DVD-urile pe care va fi culeasă această cantitate uriașă de informație va puse unul lângă altul, va însemna 15 kilometri. Ori numai analiza lor va dura 10 de ani. De ce este un păcat să cauți un răspuns prin aceste metode până la urmă? Pentru că acceleratorul de particule de la Geneva a fost hulit, este contestat, este luat drept o chestiune păgână și anticreștină și așa mai departe. De ce până la urmă este un păcat? Ai încercat să-ți găsești un răspuns. De ce este un păcat să găsești un răspuns la aceeași întrebare, dar printr-o altă metodă? A căuta să afli răspunsul. Sigur, e în firea noastră și ceva corect, dar revin la ideea de la care am plecat. Noi ne-am separat. Noi ne-am separat de mare nostru creator. Trebuie să acceptăm lucrul ăsta. Noi nu suntem de capul nostru. Fizic vorbind, cosmic vorbind, suntem în interiorul unei sfere de lumină. Ce este lumina? Nu știe nimeni. Unii zic că este undă, alții zic că e particulă, alții zic că este și undă și particulă, da? Ce este Dumnezeu? Toți spun că este lumină, mai ales cei care se întorc într-un fel sau altul din moarte, da? Ei bine, căutarea noastră așa ar trebui să fie. Ori noi, dând cu sapa în aceste acceleratoare uriașe, sigur că e frumos, până la urmă, uite, e un paradox. Hai să spun, mi-a venit o idee. Am ajuns la acest accelerator care consumă miliarde. Au fost mai multe țări care au pus bani ca să se construiască acest uriaș tunel de 25 de kilometri unde se vor ciocni două particule și după aia vor sta 100 de ani să le analizeze ce s-a întâmplat în secunda din 2011. Da? Căutarea asta
până la urmă obosește, nu ne duce nicăieri, într-un cuvânt. Asta e concluzia. E bine să ne găsim sinele pe care l-am pierdut. Da, nu așa. Dar și faptul că ne-a venit această idee și că n-am dus-o până la capăt, ne-ar obosi. Poate și asta ne-ar stresa, poate și acest lucru ne-ar crea disconfort până la urmă. E mai mult decât disconfort. Spuneam, călătorim cu avionul, avem o mulțime de sateliți, avem acest tunel de la granița elvețiano-germană. Avem din ce în ce mai mulți oameni bolnavi. Este paradoxal, nu? Că atât de mult s-a dezvoltat tehnica, noi vorbim la televiziune, sunt o mulțime de televiziuni în lumea largă și pe fața Pământului. Și totuși oamenii, numerii vorbind, apar bolnoi. O duc din ce în ce mai rău. Nu e un paradox? Este. Cunoașterea se dezvoltă și viața se înrăutățește. Sigur că da. Deci oamenii asistă la această explozie de cunoaștere, da? Da, e periculos până la urmă, sau eu știu, este cumva la limita pericolului să spui că a cunoaște de fapt anihilează viața. Nu. Spuneam așa, această cunoaștere fără Dumnezeu, doar de dragul cunoașterii, doar de dragul de a accede mai repede, mai ușor la putere, pentru că până la urmă asta se vrea, puterea. Ăsta este marele drog, marele excitant al celor care conduc lumea. Da? Nu are efecte pozitive asupra confraților noștri, asupra fraților noștri. Da? Noi suntem un singur organism. Ăsta de fapt este ideea care ar trebui să ne să o acceptăm. Noi nu suntem diferiți decât aparent. Noi suntem un singur organism și ar trebui ca toți, așa cum sunt celulele în corpul meu, toate o duc bine, din puținul ăsta pe care îl dau. Nu sunt unele privilegiate. În momentul în care apar celule privilegiate de capul lor, se cheamă cancer, se cheamă o tumoră care a rupt regulile cu sistemul, cu întregul, da? Și crește de capul, e sigur că într-o bună zi se va strica jucăria. Ajunge la ideea pe care o spuneai și tu, hai să facem câțiva pași, la ideea pe care o spuneai mai înainte, că viața până la urmă nu înseamnă decât regulă. Că, și de fapt este, asta vreau să te întreb, este de fapt singura regulă din univers? Viața înseamnă o reîntoarcere. Uite, vorbeam de acea sferă de lumină, ea poate fi curată o oglindă. Noi suntem în interiorul unei sfere cu o membrană de oglindă, o super oglindă, da? Ei bine, viața are un sens. Se cheamă evoluție. Din secunda în care a apărut viața pe fața Pământului, viața a fost condiționată de un element care a rămas neschimbat de atunci până în clipa de față. De aproape 4 miliarde de ani. Se cheamă ADN. S-a schimbat multe pe fața Pământului, au apărut munți, au dispărut. Să spunem că teza este următoarea, că din acel ADN primordial se trag toate formele de viață. Toate formele de viață, sigur că da. Dar ideea e următoarea. Evoluția este până la urmă cea mai puternică forță din univers, din plurivers, din multivers, dacă vrei. Și să nu uităm de sintagma următoare. Dumnezeu ne-a creat după chipul și asemănarea Lui. Ce a făcut Dumnezeu? Ne-a duplicat. A creat o copie. Și atunci, evoluția înseamnă ce? Un șir de experiențe, de autocopiere. Care e rostul tău pe fața Pământului? Care e rostul meu? Este visul ADN-ului de a se arunca în generațiile următoare, de a cunoaște, de a înmagazina alte experiențe, alte experiențe, alte experiențe. Ce este ADN-ul? Un depozit de informație. Ce spuneam că este informația? Este cea mai puternică forță coerentă din univers, care se opune dezordinei în această dualitate pe care noi o luăm la cunoștință. Apropo de cunoaștere, pentru că nu mai avem foarte mult timp, plecasem de la eclipsa de lună. Luna încă nu se vede, mai avem doar 2 minute. Haideți să încercăm să finalizăm luna în viața omului și în viața noastră. Da. Neapărat, 9 minute. În 1969... cred că memoria nu joacă feste, 11 iulie, oamenii au făcut primul pas pe lună. Zic bine? Da. Aldrin și Armstrong. Da. Buzz Aldrin și Neil Armstrong. Ok. Bun. Apollo 12. Până la Apollo 12 au fost mai multe misiuni care au pregătit debarcarea omului, aselenizarea.
omului pe lună, visul oamenilor de a păși pe lună. Gemini, Mercurii și așa mai departe. Ei bine, lucrurile au stat așa. Vreau să nominalizez doi oameni care au avut o contribuție uriașă la acest moment al debarcării, al ajungerii omului pe lună. Aselenizarea. Unul este Henry Coandă. El a lucrat la acest proiect intens, el are peste 2000 de brevete de invenție, majoritatea sunt secrete și în ziua de astăzi, a lucrat la Pentagon. Henry Coandă, care este de unde? Din Strehaia, după bunici. El este strănepot al marelui Tudor Vladimirescu. Trebuie spus asta. Ei bine, el s-a ocupat de sistemele de propulsie și de frânare a acelui modul care a coborât ușor, ușor și s-a așezat pe solul lunar. Și a mai fost încă un om care a fost cu partea electronică. Unul din marile genii în viața ale Americii, viu, a fost coleg de birou cu Henry Coandă, Patrick Flanagan. Și vreau să spun în încheiere că dacă avem timp odată la o emisiune să îți aduc un material care n-a fost difuzat pe nicio televiziune, eu am făcut un mic interviu de câteva minute cu Patrick Flanagan la prima și unica lui vizită în România, la București, în toamna anului trecut. Am fost singurul om din România care a stat de vorbă în fața unui microfon. Sunt un norocos. Și avem ce povesti. Exact. Mulțumesc foarte mult pentru aceste gânduri, pentru aceste frânturi până la urmă de mari idei care au frământat omenirea, ne frământă și pe noi și sunt sigur că îi vor mai frământa și pe alții. Doamnelor și domnilor, de aici de pe malul Dunării, în așteptarea apariției lunii care să dispară în umbra Pământului, eclipsa de lună din 15 iunie, noi vom mai rămâne să filmăm. Da, și cea mai lungă din ultimii 200 de ani, că următoarea va avea loc prin 2088, după câte am înțeles. De dimensiunea asta. Da. Dar altfel sunt cam două eclipse pe an. Da. Ne-am speriat uneori noi ca și omenire de eclipsele de lună, le-am tradus prin diavolisme, prin tot felul de lucruri, dar este un fenomen cosmic cât se poate de firesc, dar care influențează viața. De ce? Pentru că și noi suntem parte a Universului. Mulțumesc foarte mult pentru atenție, mulțumim lui Dan Alexoaie, la cameră Liviu Ispas, eu sunt Dan Șalapa, până data viitoare, cele bune!